China, anul nou chinezesc. Este o tradiție și o sărbătoare care se sărbătorește pe 1 februarie. Personajul principal este dragonul chinezesc. Este o creatură mitologică din timpuri care a protejat țara și aceștia îl sărbătoresc pe el în onoarea sa, fiind personajul principal. Mai este și dragonul asiatic și japonez, dar noi acum vorbim de cel chinezesc. Este ca pe 1 decembrie, aceștia fac o paradă cu tot felul de măști și în special dragonul chinezesc. Nu contează ce culoare este, este o mască mare care se plimbă în tot orașul. China este o țară foarte frumoasă, colorată, cu lumini și toate cele, mai ales în ziua de anul nou chinezesc. Pentru ei este o sărbătoare foarte mare, este ca un revelion. Zodiacul chinezesc se schimbă după ce anul nou chinezesc vine. La fiecare an se schimbă zodiacul chinezesc, cu tot felul de predicții. În China mai sunt tot felul de măști uimitoare și dansatori și susținătorii dragonului. Este o paradă. Mai ca de revelion se dă și cu artificii. Din păcate în China este ilegal să dai cu petarzi. Acesta este de foarte multe tipuri, dar totuși este mereu spectaculos și foarte grozav. Și acest lucru înseamnă că tot este eroul Chinei și a protejat China.